Am avut norocul să fiu în preajma mai multor oameni valoroși și am încercat așa să fur câte puțin și evident ceea ce mi s-a potrivit de la fiecare. Eu sunt din Sibiu și acolo am făcut școala, după care am făcut facultatea în București și am urmat diferite programe de masterat tot aici și în special în colaborare cu universități din Statele Unite și din Marea Britanie. Și am fost norocos din punctul ăsta de vedere că diversitatea celor cu care am interacționat mi-a permis probabil și conștient și inconștient să preiau din valorile și din să spunem, priceperea lor. Dar n-a fost cineva după care m-am ghidat exclusiv. Și din punctul meu de vedere aș recomanda metoda asta, să încercăm să urmăm o diversitate sau cel puțin să urmărim o diversitate de experiențe, în așa fel încât să luăm ceea ce ni se potrivește. Cred că fără pasiune munca devine boring și plus valoarea pe care aduce într-un proiect e mult sau foarte mult diluată. Asta recomand și copiilor mei, să-și urmeze pasiunile și evident că de-a lungul formării unei persoane poți să descoperi că la un moment dat simți că traiectoria pe care erai atunci e diferită de ceea ce simți pentru etapa următoare de dezvoltare. Și asta nu cred că e niciun păcat. Să-ți dai seama că e momentul să pivotezi. La fel ca și în business, de altfel. Acum sunt în lumea startup-urilor și pivotarea și adaptabilitatea sunt caracteristicile principale. Pasiunea mi se pare driverul cel mai important, care te motivează și generează plus valoare și pentru tine și pentru echipa din care faci parte. Nici aici nu am un răspuns foarte punctual, ci un context. Acum, dacă mă gândesc, posibil ca o evoluție în domeniul financiar, în afară să fi fost poate mai densă și mai bogată, având în vedere că mediile exterioare sunt mult mai avansate din punct de vedere educație, knowledge. Pe de altă parte, ce m-a ținut aici e posibilitatea de a inova și de a fi deschizător de drumuri sau de a pune umărul la progres într-o zonă sau într-o societate care e mult mai predispusă la evoluție sau are mult mai mult de evoluat decât societățile mature. După 20 de ani de banking, din care 15 în Banca Transilvania, am simțit că e momentul, cumva în a doua etapă a vieții, să fac cu totul altceva. Chiar dacă în banking și asta m-a ținut cumva în priză și motivat în Banca Transilvania, că am avut tot timpul proiecte diferite și am fost tot timpul într-o etapă de creștere. 20 de ani de banking, am experimentat de jos până la poziția de top management ce se întâmplă în banking. Am trecut inclusiv prin experiență de fuziuni și achiziții, conducere de management unei echipe de peste 1000 de persoane. Deci a fost, din punctul meu de vedere, foarte rewarding, cum se spune. Am păstrat zona de finance, dorind să mă adresez din postura total nouă de antreprenor, în care să-mi testez abilitățile. Am simțit că o sumedenie de mușchi atrofiați în corporație sau chiar netestați în corporație trebuie să-i pun în funcțiune. Și diferența iară mare față de banking e că am dorit să ne adresăm unui sector neacoperit de banking, adică sectorul antreprenorilor din zona de tech.
am inventat noi conceptul, însă l-am adaptat. Noi, de fapt, când am început împreună cu Ionuț și el fost bancher, mi-a fost chiar șef pe vremuri în Banca Transilvania, prima noastră dorință a fost cumva să give back din ce am acumulat în experiența noastră de banking, atât din punct de vedere knowledge, dar și networking pentru antreprenori și am fondat un accelerator digital, Human Finance se chema, exact cu scopul acesta și am construit mai multe tool-uri digitale care să ajute antreprenorii din tech să capete mai multe cunoștințe din zona de finance și business, în așa fel încât să fie mai pregătiți pentru finanțare. Și asta a fost experiența noastră sau călătoria noastră de descoperire a acestui ecosistem nou. Și ne-am dat seama că acest ecosistem de antreprenori din tech nu are suficiente surse de finanțare alternative. Și ne-am uitat ce se întâmplă în ecosistemele mature, în special în Marea Britanie și mai ales în Statele Unite, și am văzut că această metodă de finanțare, care se cheamă equity crowdfunding, a prins tracțiune foarte interesantă pe acele piețe. Practic, un startup, o companie la început de drum, își promovează echipa, planurile și ceea ce a reușit să realizeze deja până într-o anumită fază de evoluție către potențial acționari sau investitori care să devină acționari alături de fondatori în compania respectivă, ca să beneficieze acești noi investitori pe care îi atragi de creșterea potențială pe care o poate genera startup-ul. Evident că investind foarte timpuriu ai și un randament mult mai mare, pe de altă parte ca investitori îți asumi și riscuri mai ridicate, pentru că orice startup e supus riscului. Și asta e deopotrivă și o componentă de educație și pentru investitori, pentru că încercăm să-i ajutăm să înțeleagă riscurile asociate, dar și potențialul de creștere al unui business. Eu, la 47 de ani, sunt în minoritatea cred că, maxim 5% din cei 35 din echipa noastră de 35, restul fiind sub 35 de ani. Avem chiar și colegi de 19 ani, deci media de vârstă undeva pe la 25-28 de ani. Ne bucură că și investitorii early adopters, în special, care au venit să finanțeze startup-urile din tehnologie, sunt tot în această categorie, 35-40 de ani. Mulți dintre ei antreprenori care deja au reușit să pună pe picioare un business profitabil sau chiar au făcut exituri și continuă să susțină ecosistemul de startup-uri prin platforma noastră. Tinerii cu care lucrăm și antreprenorii mi se par mult mai deschiși și la feedback și la preluat din experiența celorlalți, chiar și evident și altor startup-uri cu care noi am colaborat și încercăm să facem un manual de best practice și noi învățăm alături de ei, pentru că și noi suntem un startup la rândul nostru. Chiar și ceea ce faceți cu acest proiect, ca să surprindeți oamenii și locurile care generează progres în România, cu siguranță o să-i ajute. Din punctul meu de vedere, dacă faci lucrurile cu pasiune, în România e un mediu, așa cum spuneam și mai devreme, în care se pot derula și întâmpla lucrurile mult mai rapid și mai dinamic decât în alte ecosisteme, în alte țări. Ei, cei care deja sunt formați în străinătate, vin din start cu aturi de pregătire și educație la același nivel de competitivitate cu colegilor din alte țări cu care studiază împreună.
Văd foarte mulți străini care apreciază mai mult decât românii ceea ce se întâmplă aici și principala caracteristică pe care o sesizează ei este acest dinamism. Pentru că în țările mature din punct de vedere social și economic, lucrurile sunt mult mai tignite, evident ai un confort, dar aici mediul te ajută într-un mod ciudat să fii mai inovator și mai luptător. Și asta e o rețetă care, da, cei care vor să simte adrenalina asta și să simtă și impactul mai mare decât l-ar avea într-un ecosistem matur, cu siguranță vor găsi un mediu în care se vor simți ca pește în apă.